Începe partea frumoasă, interesantă, foarte interesantă. Data trecută ne-am jucat un picuț cu o aplicație. Am ajuns la aplicația cu finanțele, în care totul părea foarte destructiv și fără ieșire. Ok, toate curgeau și erau toate urâte. Bun, la financiare. Dar aici avem un lucru care trebuie să-l înțelegem foarte ușor, foarte bine, foarte bine. Soluția nu e unică. Dacă iau, de exemplu, corupția și transferul de responsabilitate îmi generează multiplicarea funcționarilor, nu e unică. Soluția nu e unică. Asta este un lucru foarte interesant. Noi ne-am învățat cu funcțiile. Funcția este o aplicație care ia un element dintr-o mulțime și îl asociază cu un singur element din a doua mulțime. Deci o chestie care orice mamă poate avea 5 fete, dar o fată nu poate avea 5 mame. N-are decât una. Deci ea arată ca un snop în partea asta, din coace n-are rădăcini. Noi ne aflăm acum într-o teorie interesantă care ne arată, de fapt, că nu e așa. Nu e așa. Realitatea este că nu e așa. Realitatea ne arată cu totul altfel și ne arată că, de fapt, uitați-vă bine, același pattern este aplicat pe șase aplicații separate. Deci e același pattern și patternul ăsta se așează totdeauna patternul A. 1, 2, 3, 4, 5, 6. După care vine alt pattern. Patternul B, alte 6. Vreau să zic că genul ăsta de relații e cel care se măsoară, se evaluează undeva, dar nu este singular. Haideți să ne uităm, să încercăm să aplicăm treaba asta aici. Faptul că, hai să le și bifez pe astea, corupția și multiplicarea funcționarilor îmi generează transferul de responsabilitate, este evident. Dar sunt singurele? Sau am o clasă aici, care îmi generează o clasă dincoace? Nodul poate fi complex. Aici putem avea diverse astfel de aplicații foarte interesant și nu oricare de aici cu oricare de aici îmi generează oricare de aici. Se generează după un anumit pattern. Patternul respectiv putând să fie complex. Deci e foarte interesant cum vă duc acum și la o aplicație online pe care o aveți la îndemână, cum se petrec lucrurile. Aici, Sustainability Modeling, n-am mai încercat să văd pe ce loc se află. Acum, înainte de a fi spart contul, era pe locul 1 din 80 de milioane. După care a dispărut complet câteva luni. Acum nu mai știu, pe mine dacă îl pun, Google mă păcălește. Trebuie alt calculator care să caute. Așa. Dar mergând pe zona asta, vom descoperi foarte interesant pe universul evolutiv vom descoperi
că acel pattern este cel care de fapt e real. Și întrebarea clară, clasică, este dacă noi ne înfuriem vreodată. Ne înfuriem vreodată? Ne sare țandăra? Când ne sare țandăra, mai suntem noi înșine? Sau începem să devenim altceva? Aici e întrebarea. Ia uitați-vă aici. De exemplu, aici am o mulțime care împreună cu ea însăși sau cu altă mulțime, da? Îmi stabilește a treia mulțime. Dar A cu B sau B cu A nu pot reacționa. Însă cele care pot reacționa, totdeauna îmi dau aceleași, a treia mulțime. Ele sunt într-o mulțime. Profesor, eu nu înțeleg. Nu știu câte lumea înțelege, dar eu nu înțeleg. Păi ne uităm acum. Că e important. Uite imediat. Hai să ne uităm aici. E fabulos de interesant. Eu am aici corupția. Câte dimensiuni are corupția? Nu știm, nu? Ne uităm. Căutăm. Căutăm acum, intrăm pe aplicația asta la altă mai mare. Pentru că e foarte e greu de înțeles la început. E dur și profund. Noi, în general, nu ne definim bine lucrurile, pentru că le considerăm ca fiind de la sine înțelese, ceea ce nu e adevărat. Le considerăm ca fiind de la sine, dar nu sunt. Noi lucrăm cu categorii vagi, foarte vagi. Am luat acum corupția și vedem dacă poate fi dimensionată astfel încât să înțelegem ce înseamnă corupția. Ok? E foarte interesant, acum, abia de acum. Hai să vedem noi pe aici dacă avem pe undeva vreo criză legată de corupție. Corruption. Ia uite, e a noastră, 21. Criza corupției. O vedem aici. Mă duc pe nivelul 5. Direct pe nivelul 5. Nu mai mă interesează altceva. Pe nivelul 5, eu trebuie să văd unde am bifat corupția. Dar de ce nu o văd? Imediat îl găsesc. Pe 5. Ăsta e punctul. Și pe 5, eu vreau să mă întrebați, că trebuie să avem o dezbatere semnificativă. Cum rezolvăm corupția? Rezolvăm dimensiunile corupției. Care sunt astea? Aici avem criza corupției. Și care sunt dimensiunile corupției? Nici o persoană care a fost condamnată sau care aparține unei mafii nu poate fi admisă. Deci, e dimensiunea mafiotă sau penală. Programe de detectare. Deci, nu se vede. Corupția este ascunsă. Supervizarea pas cu pas a societății civile. Bun? Transparența rezultatelor. Asta nu e transparentă, este întunecată. Se face pe dedesubt. Administrarea n-are etică. Deci lipsa de etică este iarăși o legată de corupție.
supervizarea făcută de voluntari în luarea de decizii. Luarea de decizii nu se face de oameni care vor să o facă, se fac de unii care au fost aleși. Și înlocuirea cu o administrație profesională. Deci, care sunt legăturile cu corupția? Lipsa de profesionalism, lipsa de transparență, etc. Bun? Le vedem aici. Corupția apare pe aceste dimensiuni. Pac, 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 pac. Bun. Mă întorc aici. Am corupție. Care mă duce, într-adevăr, multiplicarea funcționarilor, etc. Transfer de responsabilitate de corupție. Dar ăsta nu este doar atât. Aici se află în spate, va să zică, 6 chestii. Bun, ne-am înțeles. Care sunt în background. Dacă mă duc aici unde nu înțelege nimeni nimica, pentru că este foarte greu, ok? Pentru că astea sunt de bază, astea sunt bazele informației care sunt universale. Dar fenomenul în sine, cu amprenta asta de 6, e permanent. Da. Mai explic o dată. Ce vă spun acum e fundamental și vă reiau de câte ori e nevoie. Deci are 6 și nu mai multe. Vă arăt și asta. Vă arăt și asta, pentru că noi ne-am învățat cu o logică de 2. Combinații până la urmă. Nu. Nu. Anumite combinații nu sunt posibile, înțeleg. Imediat. Combinațiile dimensiunilor corupției versus fenomenele care rezultă. Doar că fiecare unul câte unul, nu? Vedeți voi, fenomenele care rezultă sunt extrem de interesante, doar așa că ele nu aparțin peste tot numai la un singur set. De exemplu, partea cu pas, da? O regăsesc foarte bine și în acest fenomen care se leagă de watchdog. Bun? E o situație fluidă. Watchdog se face prin ok? Prin și prin. Deci asta este o situație de fluiditate. Doar că multiplicând, va să zică, aici am 6 direcții, e bine, și aici voi avea 6 direcții, între care 4 le văd. Mai am 2 aici pe care nu le văd la nivelul ăsta. De asta spațiul informației este coerent. Spațiul este coerent. Și punctul 60, domn profesor, e și înainte, în versiunile în type 4. Da. E foarte interesant. Acum, dacă mergem până la bazele bazelor, aici va să zic că am 6 fenomene care se asociază unui pattern. Patternul la noi îl vedeți că e dat de niște săgeți care sunt legate de automorfismele dreptei proiective. 2 compus cu 4 îmi dă pe 3. 2, 3 și 4 și 5 și 6 sunt automorfisme ale dreptei proiective, pe care le aveți în documentație. Dar asta e baza bazelor, pentru că de la matematica asta naturii, care este foarte, foarte mărunțică, și până la fenomenul corupției, distanța este gigantică. Însă ce rămâne este tot timpul această asociere de câte 6. 6. Și acum mă întrebați de ce. Noi ne-am învățat cu logica binară. Și una dintre marile probleme pe care le avem la momentul actual este că noi gândim binar și dihotomic. De ce este atât de rău să gândești binar și dihotomic? De ce este rău să gândești cantitativ, în bine, rău, frumos, urât, etc., liniar? Pentru că pierzi complexitatea. Cel mai simplu. Pierzi complexitatea. Dacă pierzi complexitatea,
Ne ducem din nou la această aplicație și presupunem că suntem aici la multiplicarea funcționarilor care conduce la corupție. Dom'le, știm conduce. Dar nu cumva aici am un snop întreg de posibilități ca să atenuez chestia asta sau este imposibil de făcut, este un datum? Dacă noi ne gândim, de exemplu, cum multiplicarea funcționarilor ar putea să nu ducă la corupție, s-ar putea întâmpla? Sigur. Putem găsi o chestie creativă prin care să fac un vector. Bun? De exemplu, multiplicare, dar filtrarea la multiplicare ar fi utilă. Intră unii care. Nu toți. De unde știu care intră, care nu intră, cum poți să intre, cum poți să nu intre? Păi nu e greu. Ne uităm din nou. Ideile le-am aici. Supervizarea pas cu pas. Îi citești istoria. De pildă. Școală de administrare de-a lungul vremii, de-a lungul vieții, tot timpul. Bun? Susținută de profesioniști cu mare experiență, mare expertiză. Ok. Și așa mai departe. Bucată cu bucată. Foarte bine. Și atunci, noi ne putem gândi la o multiplicare a funcționarilor care duce la corupție, dar care este atenuată sau schimbată în așa fel încât să nu mai corupă sistemul, ci să rezolve corupția? Deci am acolo deja un snop de acțiuni posibile? Dacă pleacă de pe alt principiu, nu de pe principiul corupției, de pe multiplicarea pleacă din altă zonă. Transferul de responsabilitate obligatoriu duce la corupție? Există condiții prin care să atenueze posibilitatea corupției? Una intenția celui care preia. Da, numai că, vedeți, asta cere o rafinare a gândirii. O rafinare a gândirii se poate face printr-o rafinare a modelului, adică mergând pe 8 nivele. Mergând pe 8 nivele, granulația schimbată, din ce în ce mai mic, îți permite să vezi fiecare de ce depinde. Și, practic, în acest caz, fluxurile mele pot merge dintr-una într-alta, dar pot merge cum? Păi, uite cum. Nu oricare reacționează cu oricare. Unele nu reacționează și apar astfel de drumuri. Ne-am înțeles? Păi, de exemplu, M-ul nu reacționează cu M. E nimic, nu dă nimic. Nici cu D mic. Asta vedem acolo, da. Vedeți aici, dacă sunteți foarte curioși, o să vedeți și de ce se întâmplă. Dar pattern-urile pe care le au sunt identice. Uite, vezi, asta este, sunt identice, arată absolut la fel. La suprafață. Dacă te duci înăuntru în informația de generare, atunci vezi că nu sunt la fel. Acum, o să mă întrebați pe bună dreptate și foarte corect să mă întrebați care e gradul de generalitate și de universalitate. Răspunsul este foarte simplu. Există nivele de adevăr pe fiecare etapă. Nivele de adevăr. Cum arată aceste nivele de adevăr? E relativ complicat, pentru că eu văd lucrurile aici pe o granulație. Dacă mă duc la 4, la 3, altă granulație, la 1, la 2, altă granulație. Da, Claudiu. Deci, dacă am două noduri șervețe între ele, la fericele de pe nod
nu se, adică primit pornită și nu se pupă cu modul ăsta, înseamnă că trebuie să schimbi direcția? Nu neapărat. Neapărat poți bloca. Deci dacă e undeva, informația se poate opri acolo unde nu are continuitate. Ok? Dar dacă continuă, ea a trecut printr-un drum care vine din aproape în aproape. Așa. Ok? E interesant pentru că asta ne duce în ecologie. Ne duce în ecologie direct. Care e legătura? Voi vedeți legătura? Ne uităm la mișcările browniene aparente ale moleculelor de apă în apă. Până acum părea să n-aibă nicio logică mișcarea moleculelor de apă în apă, dar dacă noi uităm la structura apei și la faptul că ea formează clustere de apă și clusterele astea de apă rețin informație, noi găsim niște parcursuri de genul acesta care motivează faptul că molecula de apă A o ia într-o direcție sau în altă direcție și negociază drumurile. Chiar dacă apa este liniștită, nu fierbe, nu are nimic, ea tot mișcă înăuntru, pentru că e vorba de negocierea informației și a pozițiilor de informare. Se sucesc una față de alta, își așează alte valențe une în fața altora. Observația este importantă, foarte importantă, din motivul deciziilor. Hai să gândim acum la nivel DARPA sau la nivel NATO sau la nivel, știu și eu, mare armată care joacă șah. Șahul este un joc finit. În momentul în care tu muți calul de pe locul lui, tu ai câteva variante de mutare. Nu poți muta oriunde. La fel cu orice piesă. Ai una, două variante, 4 în cazul calului, posibil. Care se pot bloca sau nu. Factorul de mutare este teribil de interesant pentru că poate fi dat de o singură informație de tipul acesta care dă un semnal. Și care informația de tipul ăla se găsește într-un E mare, care este un pachet de 6 informații. E un pachet. Ok? Bun. Deci, ți se activează pachetul atunci când o singură informație este activată. Hai să vedem dacă chestia asta are realitate biologică, realitate socială. Mergem pe cărare și ne înțepăm într-o înmărăcine. Treabă ușoară. Unde ajungem? Care este concluzia, consecința, unde ajungem? Nu mai mergem. Ne doare, stăm pe loc, ne văităm, trebuie să scoatem. Poate fi acolo 1 milimetru de mărăcine fipt în carne. Șchiopătezi, se amplifică fenomenul durerii. Semnalul, de fapt, este minor. Ar trebui ca organismul să nu-l bage în seamă. Dar blochează tot organismul. Pentru că, de fapt, se activează o componentă mare care se poate activa o componentă și mai mare. Ceea ce pentru noi înseamnă că devenim foarte fragili în fața realității și mergând dintr-un pachet în alt pachet și mereu în alt pachet și așa în continuare, da, noi amplificăm în grupul ăsta, pe urmă în grupul ăsta și facem oricum din țâțară măsar. Deci noi avem niște receptori foarte fini care ne permit să activăm pe ponderi.
Direcțiile de activare țin de structura informației. Dar ponderile îmi spun nivelul de activare și de amplificare. Mai mult de atâta, vedeți aici pe tabelul ăsta, noi avem 4 grupe de elemente, 1, 2, 3, 4, pe care le-am notat A, B, C, D, care interacționează între ele. Foarte frumos că interacționează între ele, doar că marea problemă pe care o avem cu interacțiunea asta este că se pot activa enorm și lega unele de altele. În felul ăsta. Am A, B, C, D, A, B, C, D și am 3 tipuri de interacții pe care le găsim acolo. Ele se generează unele pe altele. Adică te-ai înțepat în talpă, după aia punctul ăla e un punct de acupunctură care îți dă drumul la nu știu ce durere de măsele sau așa mai departe. Se împrăștie. Consecințele nu sunt numai locale. Se duc în continuare. Și jocurile astea sunt foarte interesante. Sunt extrem de interesante. Acum, mă întrebați ce facem noi cu informația asta. Informație foarte, foarte interesantă și destul de dură. În primul rând avem o problemă care e mare foarte mare. Noi nu putem generaliza. Și de ce? Pentru că noi stăm între infinit și infinit. Aici avem o schemă foarte drăguță. Asta este feedback-ul, așa cum l-am văzut mai jos, în care avem niște automorfisme și avem niște adrese. A, B, C, D. Astea sunt adrese pe care îl pun sub formă de hexagon sustenabil. Îl am pus sub formă de hexagon sustenabil și ne uităm un picuț unde se găsesc punctele de intersecție ale feedback-ului, că toate aceste drepte se intersectează undeva, și constatăm că aici se intersectează undeva în afară, către infinit, sau oricum în afară. Da? Simetric. Deci este un joc pe care eu îl obțin între spațiul finit, cel predictibil, și cel infinit. O să vi-l dau. Care n-are de-a face neapărat cu feedback-ul. Deci feedback-ul ăsta nu se transformă never într-un model sustenabil sau într-un model metabolic. Nu? Pentru că astea sunt la alt nivel de granulație. Deci, eu dacă încerc să iau feedback-ul și să-l transform într-un model de genul acesta, nu funcționează. Dar dacă astea merg pe informație, pe canalul de informație, pe aici vin date despre. Datele primare vin ca feedback-uri simple. Când ajung aici începe să fie partea distractivă, pentru că nu mai funcționează cum știam noi. Cum știam noi, de fapt fizic, dacă stăm și ne uităm un picuț la legile fizicii, observăm că există o bruscă modificare de comportament în materie care ține de stările de agregare. Apa, vaporii se comportă complet diferit față de apa lichidă, care este complet diferit față de apa solidă, și toate sunt complet diferite față de apa de tensiune superficială, etc. Astea sunt stări totalmente diferite. Deși formate din aceleași elemente, ele nu arată la fel. Pe fiecare însă există și se așează niște legi specifice care au derivat din legile inițiale, ok? Dar pe un nivel mai înalt de organizare. Pe un nivel mult mai înalt de organizare. De exemplu, împachetările astea pe care vi le-am arătat mai înainte,
îmi permit să văd cum arată un feedback de gradul al doilea. Păi un feedback de gradul al doilea, iartă-mă, Doamne, nu mai are aici doar un automorfism. Are un pachet de feedback-uri în locul unui automorfism. Acum, pentru că are pachete, eu dacă găsesc aceste pachete într-o structură agregată, cum este asta, păi, și dacă, pe de altă parte, eu știu bine că informațiile din aceste pachete ne permit anumite drumuri, dar ei nu ocupă tot pachetul. Pachetul meu are găuri și îmi creează drumuri. Atunci privesc altfel problemele legate de ce avem aici, multiplicarea funcționarilor, transferul de responsabilitate și corupție. Pentru noi este extrem de greu. Extrem de greu să gândim la nivelul ăsta de rafinament. De ce? Pentru că am lucrat cu un instrument simplu. Instrumentul simplu au fost numerele. Numerele fiind prietenoase, aparent prietenoase. Aparent prietenoase pentru că de fapt ele nu sunt prietenoase. Au proprietăți extraordinare. Numerele sunt foarte ciudate. Sunt sume de cuburi, de pătrate, de nu știu ce Dumnezeu, sunt numere prietene, sunt tot soi. Deci e o foarte largă plajă de numere, dar nouă li s-a părut că sunt prietenoase din cauza operațiilor aritmetice. Însă operațiile aritmetice nu au nimic de a face cu realitatea. V-am zis și data trecută, nu poți să spui cât fac 2 rațe verzi plus 3 rațe roșii. Însă noi simplificăm, tăiem, simplificăm, tăiem. Dacă simplificăm și tăiem, foarte bine și frumos, însă noi ajungem la situația asta. Am simplificat, nu mă interesează ce-i înăuntru, iau numai pattern-ul. Pattern-ul ăsta îl găsesc aici. Îl vedem? Este pattern-ul. Și peste tot dau de același pattern, iar pentru mine, din clipa asta, încep să apară confuziile. Astea sunt toate la fel, astea sunt toate la fel, deci sunt la fel, arată la fel, sunt la fel. Nu stăm să ne gândim ce-i înăuntru. Nu ne batem capul cu ce-i înăuntru. Bun? Deci rața verde și rața roșie sunt la fel. Pierdem aspectele calitative. De ce este atât de dramatic că noi pierdem aspectele calitative? Pentru că, de fapt, crizele apar din aspecte calitative. Cum apare o epidemie? Vă trebuie o tonă de virus sau trebuie un virus? Bun? Ce greutate are un virus? Nesemnificativă. Da, teoretic, poate un virus să distrugă un ecosistem? Răspuns corect, nu. Știi de ce? Dintr-un motiv foarte simplu. Motivul simplu este dat de existența acestor pachete. Deci, pachetul asigură preluarea unei alte alternative. Bun? Avem altă alternativă. Dom'le, până acum a mers asta. Dar nu mai merge asta, merg la asta. Funcționarea e la fel. Funcționează absolut la fel. Hai să ne uităm în organism. Ce face organismul când nu are energie? Apelează la adenozin trifosfat, care adenozin trifosfat, ATP-ul, cedează un proton, protonul respectiv fiind baza energetică, banul celulei, prin care își poate face ciclul de biochimie. Dar dacă nu merge, n-ajunge, el se transformă în adenozin difosfat. Dar pe urmă mai poate ceda încă un proton și atunci devine adenozin monofosfat, dar el și-a pus averea acolo. Și dacă nu mai merge,
pică? Nu, e altă bază ADN-ului. Ia guanina și avem guanozin difosfat, guanozin monofosfat, ăsta cedând de asemenea energie. Și fiecare bază ADN-ului are, vă zic, soluții de schimb. Bun. Deci, virusul ăla poate stinge o populație întreagă sau o planetă, deși teoretic, calitativ se poate înmulți? Nu, pentru că mai avem baze de schimb. Și atunci drumurile care mergeau către distrugere pot să fie evitate și se găsesc drumuri adaptative care să meargă către supraviețuire. Dar poate să ducă la o urmare. Da, trebuie gândire și trebuie cunoaștere și multă minte. Da, și bun simț. Noi ne aflăm în momentul ăsta în situația în care gândirea este pe jocul de șah militar. Nimeni nu calculează consecințele secundare unor acțiuni. Bun? Se înarmează ca nebunii, după care se iau la omor unii pe alții și constată că le pică în cap uraganele, cu tremurele, erupțiile, încălzirea globală, etc. și se miră de unde le vine. Dar în asta nimeni să analizeze la nivelul acesta ce baze de informații se găsesc. De ce? Pentru că noi am măsurat, nu ne-am pus mintea la contribuție, să vedem cum se influențează unele între altele. De exemplu, aici am un alt feedback, dar numai acestea două generează pe ăsta, astea două generează pe ăsta, astea alte nu se generează între ele. Astea sunt separate. Ok, până aici toate bune și frumoase, altele nu se generează deloc. Dar asta este ecologică toată povestea. Noi, apropo, câte stări de genul acesta avem la nivelul celulei? Avem un număr de stări pe care le găsim și la nivelul ecosistemului. Avem o stare de normalitate, avem o stare de apărare împotriva bolii, o stare de hibernare și o stare de supraexcitabilitate, cel puțin astea patru. Deci avem un portofoliu de stări. Noi vorbim aici despre portofolii. Bun? În mare măsură, oamenii sunt cum au ales să fie. Pentru că, de fapt, potențialul totdeauna apare pe portofolii. Și asta este extraordinar. Dacă dispare o specie, există altă specie dintr-un portofoliu de specii care poate prelua funcționalitatea primeia. Bun? De unde știm asta? De la Darwin, care a văzut cum cintezele lui din Galapagos au reușit să ia absolut toate nișele pe care le ocupă păsările, de la unele care scormoreau cu crengi după viermi și până la altele care erau carnivore, granivore, etc. Toate fiind cinteze din aceeași pasăre inițială. Bun. Acum, asta ne dă un pic de încredere că lucrurile merg. Dar nu e neapărat necesar să meargă bine. Iarăși interesant este că se leagă de geometria spațiului. Dar nu acum e momentul să discutăm. Geometria spațiului. Bun. Noi acum, încă o dată, ne aflăm în această foarte interesantă situație. Gândim cantitativ sau gândim calitativ? În spatele cantitativului trebuie să existe calitativul. Dacă nu prindem acest calitativ, și ăsta, atenție, nu apare peste tot. Apare la un anumit nivel. E un nivel, există un nivel. Dacă nivelul ăla
îl pot generaliza? Nu, nu pot să-l generalizez. Uitați-vă de ce nu pot. Deci eu nu pot să iau un feedback de pe nivelul 0 și să-l amestec într-un... Deși, aici îmi spune, dom'le, pot să mă joc cu tine, dar lucrăm cu infinitul. Iar relația noastră între finit și infinit, deocamdată, e destul de precară, nu cunoaștem bine. Nu e mutatis mutandis. E alt nivel, găsim și legi care sunt izomorfe, dar nu sunt identice. Da, Grigorina. Sigur că da. Este dată de teorema lui Pascal, de teorema lui Briançon. Astea sunt relații proiective. Ok? Pascal și Briançon vă arată exact cum se întâmplă lucrurile. Și de asemenea puteți găsi asta la polara triliniară. E o chestie matematică. Geometria proiectivă arată toată istoria asta, dar dacă o luăm de andoaselea, eu iau un model sustenabil și vreau să văd dacă el corespunde unei litere de astea, deci unei litere de bază, un feedback simplu, voi constata că nu corespunde niciunui feedback simplu. Ok? Și că deși astea sunt feedback-uri și teoretic ar trebui să aibă curgerea în același sens, în cazul nostru sunt două sensuri de curgere, unul verde și unul albastru. Ok? Deci unul verde și unul albastru. Ăsta verde merge 1, 2, 3, 4, cu ăsta 5, 1, 2, 3, 4, nu? 5. Și ăsta verde merge pe una singură. Dar litere ce sunt? Cum? Litere ce sunt? Litere sunt niște adrese. Nu, pachete, sunt pachetele respective? Nu, sunt doar niște adrese, nu sunt pachetele. Sunt cele care sunt și de pe hexagon. Da. Transferate de pe hexagon le punem aici. Ok. Deci, la fiecare nivel de fractalizare, găsim legi proprii. Legi proprii. Acum, mă întrebați de ce 6? Pentru că avem o problemă foarte interesantă legată de decizia Universului. O să ziceți cum anume. Gerrit Lisi e un fizician interesant și care face tot soiul de studii interesante în particule elementare. Punem un picuț aici. Sper să existe sonorul pentru cei care ascultă, că aici nu avem sonor. Nu există, nu? Vă povestesc eu atunci. Gerrit Lisi arată cum particulele elementare au un tip de evoluție mergând pe algebrele Lie-8 și la un moment dat spune un cuvânt magic în care mereu apar aceste pattern-uri de 6. Dar depinde în câte dimensiuni este privit. Dacă te uiți în 6 dimensiuni, în 7 dimensiuni, în 8 dimensiuni, vei descoperi alte și alte, prin rotații, în expresia mai multe dimensiuni, alte și alte pattern-uri, dintre care unele dintre ele, pe final, îmi arată, toate mi arată în tipe 6 cu 4, bun. Dar la un moment dat îmi apar mult mai complexe, mult mai interesante. Teoria lui Lisi acum e folosită inclusiv la CERN. Se caută la CERN acum descoperirea unei alte particule, numai bozonul, cu bozonul Higgs s-a terminat, care să meargă către energia neagră, materia neagră. E o nebunie acolo. E pe graviton, pe toate alea, da. Însă, ce apare? Apar
de unde apar aceste decizii cu 6? De ce apar? Cum apar? Știți, aici este o chestie interesantă. Universul este fractal. Și e fractal multiplu. Această fractalizare, dacă e un instrument și tai în fractalul respectiv, descoperi o necontradicție totală în ceea ce obții acolo, dar și zona pe care este folosibil instrumentul respectiv. Uitați-vă ce e evident. Acestea apar. Cum apar? În momentul în care Universul evoluează, el evoluează. Suntem convinși că Universul evoluează? Păi, deci nu e fix, nu e bătut în cuie. Se pare că nu prea e. Păi dacă nu prea e, înseamnă că e ceva ciudat aici, pentru că hai să vedem ce zic oamenii de știință. Big Bang-ul n-a avut niciodată loc. Dacă n-a avut loc atunci, cum putem noi interpreta fuga spre roșu? Că Universul se dilată după Big Bang. Avem o singură ieșire. Universul nu se dilată, dar îmbătrânește. Universul evoluează. Și materia neagră ce e? Materia neagră este ceea ce a fost înainte de Big Bang. Care e Big Bang? Nu cumva este forma primară din care a evoluat Universul actual? Dar o să-l aveți în... Bun? Așa. Haramein iarăși este un interesant care vine și cu ecuațiile Bose-Einstein, care arată și întoarcerea în timp și, mă rog, sunt mai multe lucruri. Oricum, există acum o întreagă școală care se duc către teorii interesante asupra Universului, care ajung la aceleași concluzii. Deci, Universul nu e static, el evoluează. Acum, încă un lucru extraordinar. Semințele supraviețuiesc dezastrelor. S-au făcut tot soiul de experimente, inclusiv experimente atomice. Și, într-adevăr, se vede, dar de ce semințele supraviețuiesc dezastrelor? Nu cumva datorită faptului că au informația compactată și în informația compactată există portofolii de soluții de supraviețuire? Că e compactată pe mai multe niveluri de compactare? Nu cumva aceeași poveste o avem și cu genomul, care este cu informație compactată în gene, în cromozomi, bun, în ribozomi, în organite. Fiecare dintre ele având altă funcționalitate. E foarte interesant că treaba asta se întâmplă. Ok. Iarăși foarte interesant e altceva. Avem aici cum arată teoria evoluționistă a limbajului. Limbajul crește pe modificarea arealului. Deci această modificare a arealului e necesară în momentul în care, vedeți, aici avem ariile lingvistice. Ariile lingvistice mari. Bun. Și când s-a mișcat în altă arie geografică, dacă stăm și ne uităm un picuț, asta este zona petrolului, avem un tip de limbaj. Zona montană, am alt tip de limbaj.
nu cumva aici este tot o scoatere la suprafață dintr-un portofoliu de soluții adaptative a unei soluții care să fie corespunzătoare mediului în care a ajuns populația? Deci nu e aceeași poveste de pachete. Da, asta nu, degeaba o caracterizez cantitativ, nu are nicio influență. Deci Australia are două limbi, are limba aborigenilor și are limba engleză. Au fost două populații, dar de ce n-au învățat aborigenii limba engleză? Pentru că au trăit în deșert. Și deșertul cerea un tip de limbă. Foarte, foarte interesant. Iar în momentul în care s-au făcut marile invazii, de exemplu, marea invazie ariană, care a plecat de la noi, din zona Mării Negre, s-a împrăștiat toată această categorie lingvistică, dar nu peste tot, numai pe zona montană. Ok. Relațiile sunt foarte interesante și foarte complexe. Bun. Deci, vedeți, inclusiv ce zice Gerrit Lisi, în aceeași direcție. Dar trebuie să știi să-ți dai seama și să interpretezi. Așa. Văd că ai întrebare, Claudiu. Nu? Ok. Aveți careva o întrebare? Da. Dacă fiecare nivel are legea lui, transferul la un alt nivel este guvernat de o lege? Da. Avem legi care se repetă izomorf. Izomorfismul structural este aici. Deci, dacă din aceste funcții, care sunt automorfismele dreptei proiective, facem feedback-uri, feedback-urile respective vor avea exact același pattern de compunere. Același pattern de compunere pe care îl găsim aici. Aici sunt patternurile de pachete, ok? Care îmi dau un tabel identic cu tabelul izomorfismelor. Da? De exemplu, dacă F2, F1 îl iau, înlocuiesc cu drepte paralele. Unde mai găsesc eu pe F1? Aici, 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 aici și aici. Aici, aici, aici și aici. Asta mi arată că există și legi care merg cross nivele. Dar este izomorfism structural, nu este identitate. Din cauza aceasta, noi putem foarte bine să asemănăm, cum am văzut data trecută, universul cu un creier și toate filamentele alea determinate de câmpurile gravitaționale, filamente de gaze și praf cosmic dintre galaxii arată mai rău sau mai știți? Mai rău. Ne arată ca un creier. E extrem de interesant. Arată datorită acestui izomorfism. Însă, uneori patternul se repetă după un număr de nivele de fractalizare. Ăsta e neuronul, care este o hipergalaxie. Și astea sunt axon, dendride, etc. Bun? E foarte interesant, găsesc același pattern. Iar găurile
Uitați-vă bine câte găuri sunt acolo. Tot ceea ce noi numim materia rece, da? Materia neagră, materia rece, numai găuri, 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 găuri. Acum se constată, de fapt, că găurile alea nu sunt niște găuri întâmplătoare, doar că ce diferență masivă este între găuri și materie? Sunt alte legi. Ok? Eu, de exemplu, am descoperit aici găurile, o grămadă de găuri, mă întorc la universul evolutiv. De unde mi-au apărut mie găurile alea? Găurile sunt interesante. Ele au apărut, asta e evident că le-am văzut cu ochii noștri, la pachete, nu oricare, cu oricare. Aici am o gaură mare și aici am o gaură mare. Bun? Aici n-am nimic. Dar pe ce se bazează, de fapt, aceste tabele de consum? Faptul că am pachete de informație care se joacă cu alte pachete de informație. E bine, pachetul ăsta de informație nu se joacă cu ăsta. Aici are gaură. Probabil că nu sunt compatibile. Și aici avem găurile mari, dar a văzut bine că avem și multe găuri mici. O grămadă de găuri mici până la nivelele cele mai fine, la feedback-uri. Și găurile astea mici ne fac să găsim în pachetele alea drumuri. Uite, găurile mari și găuri mici înăuntru. Găurile astea de aici. Ok. Dar sunt în aceeași structură universală. Înseamnă că aici trebuie să fie altceva care nu merge pe aceleași legi. Pentru un alt mediu. Da. La fel cu materia neagră nu se poate confunda cu materia albă. Materia rece cu materia caldă. Dar sunt în relație. Sunt în aceeași matrice, Aceeași matrice, corect. dar ocupă alt spațiu. Influențează. Da, se influențează, dar nu interacționează. Se resping unele pe altele. Asta corelează cu ce spunea Bruce Lipton, practic. Mediul contează și nu genele. Adică genele sunt Și mediul contează și genele contează. Da, da, ele se activează dacă există mediu. E adevărat. Se activează dacă există mediu. Și activarea, ați văzut-o bine, că merge din pachete. Dar este posibil ca materia neagră să genereze materia albă? Da. Da. Materia neagră este cea din universul trecut, care a rămas remanent, dar care a generat materia albă. Și noi avem aici un tabel care ne arată cum s-a generat, pentru că materia albă pentru noi înseamnă materia care dă generații de materie. De exemplu, particule, atomii, etc., etc., mergând până la galaxii, sunt generații de materie. Aceste generații de materie, tabelul ăsta cu câmpuri colorate, care este doar un exemplu, că restul tabelelor mari le-ați văzut la aplicația lui Bogdan. Așa. Uitați-vă bine, de pildă, aici. Aici mi se generează câte două. Da? Aici tot câte două. Exact ceea ce formează partea asta, care este fractalizabilă, pentru că este izomorfă cu automorfismele dreptei proiect, cu tabelul de compunere. Și atunci se poate, încă o dată, compune la altă generație mai complexă de materie.
Bun? Dar care aici nu mai este câte două, e câte una, însă interesant, nu doar că e câte una, e interesant că acele una, de la câte două, le-am în sâmbure aici. Așa arată când sunt câte două, așa arată atunci când sunt separate între ele. Adică am alternative. În momentul în care se generează două, se generează cu alternative. Și asta este extraordinar de interesant. Universul, când se dezvoltă, ia alternativele de dezvoltare. Aceste alternative de dezvoltare supraviețuiesc sau nu. Ce rămâne devine calitate esențială a Universului. Deci, de aici ajungem la niște concluzii foarte interesante. De aici ajungem la concluzii interesante. De ce ajungem? Ajungem din următorul motiv. Mă întorc aici. Mă întorc aici cu umilință, pentru că vedem cât de puține știm, de fapt. Ok. Modelul de sustenabilitate și cel de aici, pe care îl vedem, de sustenabilitate și de metabolism, este modelul care îmi caracterizează viul. Viul nu are nimic de a face cu feedback-urile inițiale. El a scos o chestie, așa cum spunea și Gerrit Lisi, rupând simetria și alegând cu înțelepciune, s-a ajuns la ce ați văzut mai înainte cu acele... Am ajuns la aceste forme. Deci, dintre toate posibilitățile de evoluție ale Universului, una din ele a creat particule elementare și generații de materie. Dintre toate. Ok? Dacă mergem pe tabelul lui Bogdan, poți să-mi spui tu adresa, Grigorina sau Maria? Cum? Așa, 8, 9, bun. Dacă ajungem aici, observăm că doar ăsta și cu ăsta reprezintă modele de univers care nouă ne generează generații de materie. De ce? Pentru că îmi conservă tipologia coloanelor. Și observăm de asemenea că ce este cu feedback-uri îmi dă ceva, îmi dă generații de materie. Bun? Astea 6 sunt fractalizabile. Ok? E foarte interesant, dar dacă mă duc, arată identic, dar nu e identic. Dacă mă duc la ăsta, de exemplu, eu aparent tot aia e. Dar de fapt îmi dă generații de materie. Asta mai spune un lucru interesant. În anumite situații, în anumite condiții, materia se poate regenera. Ok? Să fie asemănătoare cu condițiile inițiale sau nu? Cum? Să fie asemănătoare cu condițiile inițiale sau nu? Da, în anumite situații, în anumite condiții. Deci aici avem portofoliile de soluții din care Universul a preluat 3 posibile soluții pentru universuri cu generație de materie. Seamănă puțin cu spermatozoizii? Dragul meu, seamănă Universul, după cum vedeți voi, conform acestei teorii care pleacă de la relația dintre informații. Deci,
diferența mare, noi nu măsurăm cantitativ, măsurăm calitativ. Ce înseamnă calitativ? Relațiile dintre informații. E doar vorba de relații. Care, atunci când mergem aici, devine esențial, pentru că noi dacă ne gândim că asta și cu asta generează pe ăsta, că ăsta și cu ăsta îl generează pe ăsta. Eu am relații dintre informații. Și nu spun un lucru nou. Euclid a arătat prima oară axiomele calitative ale incidenței. Dar matematica nu s-a dezvoltat pe incidență. Arată că două drepte generează un punct, că două puncte generează o dreaptă. A mers pe geometrie, dar nu a intrat în analiza ulterioară, a rămas numai acolo pe geometrie. Și observați bine, extraordinar de interesant, că informația se geometrizează. Da. Iar noi trăim într-un univers care e foarte interesant, este extrem de interesant, care este geometric. De unde știu că e geometric? Păi hai să ne gândim. Nu? Să ne uităm, de exemplu, la ceva, alt grup de oameni care gândesc, care vorbesc despre quantum gravity și despre graviton și așa mai departe. Și fac filmulețe, au făcut un institut. E foarte interesant cum văd ei lucrurile. Pentru că asta e de popularizare, filmulețul. Dar dacă noi punem aici politoape, vom descoperi pe quantum gravity că ei gândesc pe o teorie în care esențiale sunt niște forme geometrice. Ei lucrăm foarte mult cu formule și calcule de fizică cuantică. Ok, extradimensiuni, superstring, deci asta e undeva foarte sus, pe fizica actuală. Dar baza e dată de acești politopi. Politoapele sunt niște forme geometrice multidimensionale. Adică e posibil ca universul pe care îl vedem noi să fie doar un nivel. Da. Da, însă acum, fiind noi ce suntem și cine suntem, începem să ne punem un pic mintea la contribuție. Dacă noi când gândim bine sau gândim prost. Deci noi gândim de fapt sau doar facem niște comparații de tip cheie îmbroască? Mai degrabă reacționăm la un mediu pe niște pattern învățate. Da? Da. E posibil să reacționăm doar așa, din aproape în aproape. Nu știu, ne-am pus eu politoapele. Majoritatea, da. Nu știu tot timpul, dar și gândim. Adică gândesc și, sau sper că avem și... Sperăm că gândim. De gândire. Bun, când gândim? Că și asta este o problemă. Când gândim? Deci dacă noi avem o grămadă de modele de gândire, avem modele de gândire. Atât. Modelele de gândire
noi încercăm să le vedem ca cheia broască dacă intră sau nu intră. Adică ceea ce facem noi sunt inferențe. Deci, încercăm, merge, nu merge, merge, nu merge. Dacă merge, merg mai departe. Dar asta arată un lucru foarte interesant, că de fapt, marea dificultate pe care o avem este că noi nu gândim. Încercăm să aplicăm ceva și vedem dacă se potrivește sau nu se potrivește. Noi nu trăim informația. Da. Prin încercare-eroare. Pe urmă, încă un lucru care este interesant. Interesant este momentul în care noi băgăm de seamă, începem să avem mintea atât de deschisă la informație, încât ajungem să o și înțelegem pentru că empatizăm cu ea. Cum apare deschiderea. Da. Dacă nu empatizăm, nu gândim. Doar încercăm să verificăm, eventual cei mai inteligenți recurg la instrumente de verificare. Dar nu de descoperire. Uite, asta este foarte drăguț. Un creier nou apărut pe piață și o doamnă care arată cam cum arată creierul. Ce este extraordinar de interesant este că noi avem un creier format din 7 creiere. Nu este unitar. Avem 2 emisfere, stânga-dreapta, dar per total avem creierul mare, avem trunchiul cerebral și avem bulbul rachidian și al 7-lea este măduva spinării. Ok. Nu putem să auzim, dar putem să vedem. Părțile astea sunt mobile. Lobii temporali sunt mobili. Îi poți trage mai încolo. Bun? Poți să-i miști. La fel poți să miști trunchiul cerebral. Ia uitați-vă, trunchiul cerebral e format din 2 emisfere, mobil. Da. Cerebelul, da. Cerebelul. Bun. Și cu ce mă doare pe mine chestia asta? Păi mă doare pentru că e un lucru foarte interesant la mijloc aici, care este legat de structura acestor 7 hexagone, pe care nu putem înțelege decât dacă intrăm pe o aplicație. O aplicație simplă, care ne duce pe ceva pe care îl putem înțelege și care e legat de mintea copilului. De mintea copilului, să văd exact unde este, profile psihologice, ăsta e. Vă rog să vă uitați un pic, aici exploatăm. Deci aici am un hexagon. În care vedem cum funcționează coerența, mă duce în structurare, structurarea mă duce în învățare, învățarea mă duce în trăire, trăirea mă duce în intuiție. Coerența mă duce în înțelegere, înțelegerea în recunoașterea de pattern-uri, recunoașterea în proiectare mentală, proiectarea mentală în intuiție. Frumos! Ne bucurăm pentru dumnealui. Acum să luăm pe ăsta. Ăsta pleacă de andoastele, de la intuiție, care mă duce în inspirație, inspirația în învățare,
învățarea în memorare, memorarea în coerență. Și din coace, intuiția mă duce în acordarea pe frecvență, foarte interesant, învățăm, care mă duce în recunoașterea de pattern-uri, care mă duce în asimilare și care mă duce în coerență. Bun. Și cum învățăm, cum reușim, știți acum schema, că v-am arătat-o data trecută. E important însă să vedem relațiile. Am văzut că înțelegerea duce la asimilare dacă avem coerență, că structurarea duce la memorare dacă avem coerență, că trăirea duce la inspirație dacă avem învățare, că inspirația duce la proiectarea mentală dacă avem intuiție, că proiectarea mentală duce la acordarea pe frecvență dacă recunoaștem pattern-urile. Bun, până aici nu nimic greu. Acum, partea interesantă vine în continuare apropo de creier și de simetrii. Avem simetrie față de centru. Deci noi avem un centru de personalitate și acum iau punctele astea. Învățarea este simetrică față de vindecare. Prin învățare devii vindecător. Foarte bine. Iertarea este simetrică față de comuniune. Deci fără iertare n-ai comuniune, fără comuniune n-ai iertare. E foarte interesant că deja ăsta începe să arate structura cerebrală. Și avem acolo 6 plus 1 care e modul spinării. Dar altfel, basic avem 2 emisfere. Avem emisfera asta și emisfera asta. Bravo nouă! Emisferele sunt relativ asemănătoare anatomic. Învățarea depinde de asumare. Nu-ți asumi, nu înveți. Ați învățat vreodată ce nu vă plăcea? Dacă nu vă plăcea profesorul, învățați? Iertarea depinde de toleranță. Comuniunea depinde de simbioză. Vindecătorii depinde de premoniție. Va să zic că noi avem aici o axă care e undeva prin corpul calos sau prin organele cu secreție internă din creier, epifiza, hipofiza, ia să vedem. Înțelegerea, intrarea în rezonanță armonică, harul și echilibrul. Cine mi-asigură mie echilibrul? Anatomii vorbind. Cerebelul. Corect? Cine mi-asigură mie harul? Epifiza. Clar, epifiza. Intrarea în rezonanță armonică, cine mi-o asigură? Hipofiza. Și înțelegerea, acolo e mai greu, nu? Cum? Da, o anumită parte din lobul frontal, dar vezi, lobul frontal se împarte în două și asta este pe structura mediană. Da? Trebuie făcute cercetări, nu? Că poate până la urmă începem să înțelegem și noi universul ăsta. Deocamdată e mică aria, pentru că n-am stat să aprofundăm. Deci, reiau întrebarea. Noi gândim sau nu gândim? Avem potențialul, dar nu prea recunoaștem. N-am învățat să ne folosim bine materialul didactic pe care ne-a dat Dumnezeu aici. Da, Claudia? Pauză.
Gata. Am intrat la capitolul întrebări. Și vorbiți mai tare să se audă. Dar vorbim mai tare ca să audă și microfonul. Da. După acest univers informațional, să zicem așa, Da. unde apare, sau cum apare spiritualitatea? Păi, părerea mea că apare cam peste tot. Pentru că de ce v-am arătat până acum, se vede clar că există acest spațiu coerent al informației care arată că universul ăsta are inteligență proprie. Bun? Pe de altă parte, având capacitățile evidente de mobilizare, de găsirea unor drumuri din pachete, de comportamente, înseamnă că are și capacitatea de a se adapta la diverse situații și de a optimiza. Deci, începe să apară din ce în ce mai evidentă, mai ales dacă stai și studiezi în adânc un organism viu, din ce în ce mai evidentă universalitatea inteligenței. Faptul că e un univers inteligent, Gerard Lisi, când arată algebrele Lie 8, alea sunt cele mai complexe obiecte matematice din clipa de față. Ok? Iar dacă noi ne uităm un picuț mai adânc pe la ceea ce... uite că nu mai știu de unde le-am pus. La mine toate există, dar nu știu unde se află. Așa. Toate modelările făcute asupra Universului sunt cu niște chestii matematice absolut excepționale. Quantum gravity. Asta o căutam. Quantum gravity. Cercetări. De exemplu, politoapele, astea sunt niște poliedre multidimensionale. Ok. De ce anume nouă ne convin politoapele când lucrăm cu gravitația? Dacă un fenomen pe care îl cunoaștem atât de bine, cum e gravitația, și nu îl înțelegem deloc, doar știm că ne influențează, da? Este atât de important, uitați-vă bine, cum s-a putut modela relativ coerent, criticabil, bineînțeles, pentru că toți adepții teoriilor cantitative, măsurabilitatea și așa mai departe, determinism și mai multe, toate experimentele astea de mecanică cuantică arată de fapt un lucru foarte simplu, că universul e teribil de complex. Bun. Deci, complexitatea asta, uitați-vă, cum arată un politop. O să vedeți acum, nu avem sonor, dar da. Sigur. Însă, relațiile le face pe natură, ca și la Gerard Lisi, tot pe natură. Adică, cât de deștept poate fi universul ăsta dacă folosește cele mai noi teorii, cele mai grele teorii matematice, ca să facă niște chestii care sunt absolut simple. Da.
Asta înainte să inventăm lucruri. Aia e. Deocamdată noi abia începem să o pipăim un pic. Domnul profesor, dar cât e în mintea noastră și cât e simțirea? Pentru că nu știu dacă noi cu mintea vom afla răspunsurile. Și cât e ce Da. inițiem noi și cât e ce primim prin downloadare de informații. Sigur. Dacă noi știm că suntem conectați, e altă poveste. Da? Deci dacă plecăm de la ideea pe care ați văzut-o când am pus un feedback peste un hexagon și m-a dus la infinit, deci dacă noi știm că avem aceste dimensiuni a infinității și a simetriei și în noi, trebuie numai să o descoperim, să o scoatem la suprafață, atunci lucrurile încep să arate un pic mai bine. Altfel e greu. Uite, astea sunt politoapele. Sunt formate din astfel de tetraedre. Aranjat în fel. Aranjat într-un moment înseamnă relații. Relații. Uite, este un politop. Relațiile dintre tetraedre, astea contează. Este un poliedru multidimensional. Și bine, o să mă întrebați, dar totuși, dacă ajungem aici, la cursul 2, două nivele, varitatea tridimensională, uite, o găsim hexagonul și în reperul cartezian tridimensional, în clipa în care cubul e tăiat cu o secțiune care trece prin mijloacele muchiilor. Și într-un cub găsim 4 astfel de hexagoane. Ele sunt puse pe diverse culori. Iarăși interesant că și aici dau de găuri. Am zone pe care le pot accesa, zone pe care nu le pot accesa. Și iarăși este extraordinar de interesant că totul este semantic. Până și economia. Deci astea sunt tipologiile de economie pe care le avem în clipa de față. Deci, orice fenomen de oriunde se conformează semantic același tip de organizare. Bun? Și eu n-am deschis universul, am deschis numai o parte din univers care funcționează pe comunicare, feedback și relație. Că nu tot universul comunică, are feedback-uri și are relații. Avem găuri negre. Materie neagră, energie neagră și pete negre fără conținut în tabele. Nu le susțin pe celălalt? Da, ele sunt unele printre altele. Așa este. Cadru. Da. Însă, când am ajuns la nivelul feedback-ului, am posibilitatea comunicării, pentru că s-a dat acolo, dau de legile proprii. Și la fiecare nivel pe care îl urci, tu pierzi posibilitatea de a lucra și cu nivelele anterioare. Nu de tot. Dar saltul ăsta, acum, oamenii de știință care lucrează cu reactoare și așa în continuare și caută particulele ciudate, plecând pe gravitoni, ei de fapt doresc energie nesfârșită. E tot o chestie care ține de primitivismul nostru de gândire, în care puterea și averea contează și averea înseamnă energie și gândim așa, fără să judecăm la consecințele unei energii de astea infinite, ce ar fi să ne luăm pământul sub în poșetă și să plecăm prin spațiu cosmic, să navigăm cu el ca și cu o rachetă. Dacă soarele nostru îmbătrânește, ce ne facem? Nu trebuie să apelăm la energia nesfârșită. Probabil că asta este proiectul din spate. Ok?
Dar orice proiect ar fi, el până la urmă se așează în aceeași structură. Noi suntem constituiți pe o astfel de structură. Faptul că 98% din ADN se ocupă de generarea de informații ne face compatibil cu o structură informațională și cu un univers informațional. Întrebați-mă. Da, informația subzistă pe un material care... Da. Totdeauna informație pe un material. În cazul nostru este energia. Energia este suportul informației. Sunt două aspecte ale același lucru? Nu. Energia este suportul informației. De energia noi măsurăm cantitativ. Informația o măsurăm calitativ. E ca la dualitatea în cuantitate. Nu. Energia noi măsurăm cantitativ în diverse unități de energie, nu? În vați, în juli, în ce contează, n-are importanță în ce măsurăm. Important e că fiecare măsură de asta caracterizează o dimensiune a energiei. Dar, calitativ vorbind, dacă iau niște feedback-uri dintr-un pachet care sunt toate activate, de pildă, eu am un fenomen. Fenomenul respectiv poate fi sesizat și are o durată de existență. E de aici până aici. Apropo de lumină, lumina, energie, nu? Foarte interesant, noi nu știm ce e energia. Dar faptul că lumina, de exemplu, este de tip stări de agregare, adică rog-vaiv și toate celelalte la capetele segmentului, lumina roșie n-are nimic de a face cu lumina oranj, sau cu galbenă, sau cu verde, sau cu albastru. Bun? Sunt alte informații acolo care ne-au dat caracteristica respectivă. Putem spune că sunt stări de agregare informațională, dar atunci nu te mai uiți la partea cantitativă. Sapi de desubt ca să vezi din ce e făcută. Și au apărut și ceva instrumente de săpat. Astfel de instrumente sunt în clipa de față legate de ecuații Calabi-Yau, pe spațiile Calabi-Yau. Da, vedeți, dinamica care mi-apare aici, din ecuațiile Calabi-Yau, poate fi gândită și înțeleasă în virtutea ceea ce v-am spus înainte. Deci, sunt mai multe tipuri de feedback-uri, să spunem, informaționale, care interrelaționează unele cu altele și îmi creează dinamica unei particule, dinamica internă. Partea de mirror symmetry și de ecuații Calabi-Yau se apropie. Nu pot să vă pun cu dimensiunile pentru că vă trebuie să și auzim. Dar vă pot da ca să vedeți cât de dificil e pentru om să gândească complex. Ne uităm cam cum arată un poliedru în 4 dimensiuni. Bun. Deci, în 4 dimensiuni, eu nu mai sesizez dacă sunt în 4, dacă sunt în 3, pentru că mi-apar perspective noi. Dar aici o să vedem un hipercub.
un teseract. Acum e cub, dar dacă iau cubul cu umbra lui, cu imaginea lui de umbră și leg nodurile între ele, voi avea imaginea în curând a unui teseract. Le-am legat și vedem cum se transformă. Deci timpul, de exemplu, și mișcarea sunt legate de structura quadridimensională. Spațiul cu 4 dimensiuni este foarte ciudat, de pildă în spațiu complex cu 4 dimensiuni, în C4, orice nod e izomorf cu un cerc, nu poți face un nod. Iar aici vedem cum arată niște poliedre în 4 dimensiuni. Apropo de teseract, care este un poliedru în mai multe dimensiuni, în 8. Nu de teseract, de ce spuneam înainte, de quantum gravity. Și aici e problema. Știm noi să gândim? Sau experiența noastră senzitivă, senzorială, ne blochează mintea? Te uiți la așa ceva, ăsta este un poliedru în care toate muchile sunt egale, dintr-un vârf, din orice vârf pleacă același număr de muchii, dar în general, noi suntem blocați de experiența proprie. Avem rețele neuronale care s-au format pe o experiență proprie și atunci alegem ce am mai ales cândva. De-aia avem probleme. De-aia facem greșeli. Dacă am ales șahul ca strategie de război, vom folosi șahul ca strategie de război, indiferent dacă e totalmente improprie strategia respectivă, pentru că produce distrugeri iremediabile. Dacă am luat logica binară ca strategie de business, noi terminăm pământul ăsta, îl mâncăm, îl facem praf, pentru că îl judecăm cantitativ, pur și simplu, măsurăm pădurea la metri cubi de lemn, nu la varietatea informațiilor dintr-un ecosistem echilibrat. Știu că e greu. Ecosistemul nu se autoechilibrează, de exemplu, el când se dezechilibrează, face parte dintr-un ecosistem mai mare, care la rândul lui se reașează. Da, dar poate să și moară. Pentru că dacă, de exemplu, dispare un pachet întreg de feedback-uri, moare și el se... Dar la ecosistem mai mare sau se transformă? Ceva natural, se transformă... Da, dar se transformă tot dintr-un pachet. Deci aici sunt jocuri finite, deși sunt foarte multe. Deși sunt foarte multe, sunt de ordinul cum a măsurat Maria 10 la puterea 40 a pattern-uri, care este uriaș. E uriaș. Totuși, nu știm să-l numim, nu avem nume pentru 10 la puterea 40. E cam cât numărul atomelor din universul cunoscut. Ok? Da, noi, adevărul e că nu știm să gândim. Și trebuie să ne batem capul acum la ceva extrem de greu, pentru că ne gândim greșim. Și greșind, nu mai avem instrumente. Degeaba avem politoape dacă nu știm ce să facem cu ele. Deci ele ne depășesc imaginația. Mintea noastră nu este antrenată. Bun? Ele sunt în realitate, deci e cât e de inteligent universul ăsta. Spuneți-mi, există o singură dovadă că inteligența universului nu există? O dovadă. Nu
Einstein spunea că există două cantități infinite pe lumea asta, universul însuși și prostia omenească. Despre universul însuși mai sunt discuții, dacă e infinit sau nu. Nu știu, poate omul în etapa actuală. Da, dar este ceva care are importanța pe care o are, deci nu ne ducem mai departe. Ok? Noi avem, dacă ne uităm în structura cerebrală și o să ne uităm în ecologia creierului, în ecologia minții, în ecologia informației, ați văzut că am dat acum o ieșire către economie. Vom avea aceeași poveste în ecologia asta, vom descoperi aceeași inteligență. La un moment dat am afirmat într-un interviu că pot demonstra matematic că Dumnezeu există. Acum mă credeți? Bun, întrebați-mă. Facem primii pași. Da? De unde reiese spațiul fazelor? Dacă Spațiul fazelor este, vă arăt imediat, vă dau trimiteri, mai simplu. Imagine the seventh dimension. Imagining the seventh dimension, o să dați de spațiul fazelor. Ok? De fapt, e foarte interesant. În a 6-a e spațiul informațional, în a 7-a este spațiul fazelor. Luați toate filmulețele cu Imagining the First Dimension, Seventh Dimension, Fifth Dimension, Sixth Dimension și mai departe. Bun? Și vom discuta pe urmă. Spațiul fazelor îl descoperim foarte bine și la tabelul lui Bogdan. Bun? Dar numai în faza primară, pentru informația primară. Dacă ar fi terminat Maria cele 10 la puterea 40 a Peternuri, da? Ceea ce era imposibil, pentru că nu avem puteri de calcul pe tot pământul să facem asta. Sau cine știe, așa am fi avut o imagine completă asupra spațiului fazelor. Ce înseamnă spațiul fazelor? Este spațiul componentelor informaționale care, legate între ele, îți dau texte. Care texte se manifestă ulterior, la fel cum genele sunt texte care se manifestă ulterior, da? În fizic și în comportamental. Așa. Întrebați-mă, vă rog. Cum? Ultima întrebare. Da. Toată teoria dumneavoastră, unde o putem, cel puțin, regăsi ca și concept? Conștiința iar e foarte interesant pentru că trebuie să ajung din nou. Nu mai știu unde am găsit, că i-am găsit la un moment dat. Nu. Cei cu quantum gravity. Sunt niște oameni care chiar îmi plac și care au studii pe conștiință și vreau să vă pun tot ce e acolo, pe quantum gravity, le găsesc. La mine nimic nu se pierde, totul se rătăcește. Și colateral, când găsiți la noastră, gândirea cantitativă este dependentă de nivelul de conștiință al subiectului? Da. Capacitatea de a gândi calitativ ține de nivelul de conștiință? Ține de nivelul de conștiință, într-adevăr, dar mi-a plăcut foarte mult
ce au pus oamenii ăștia acolo. The most sophisticated theories of consciousness. Da? Deci, fiind un subiect mare, eu aș vrea să citiți un pic acest articol. Ok? Și vom discuta la întâlnirea viitoare, că acum înțeleg că suntem în criză de timp. Dar așa aveți datele. Bine? Ok. Bun. Profesor, dacă este să începem un program de sustenabilitate la 5 leere. 8 leere. Da. La ăla trebuie să ajungem. Dar dacă începem, de unde începem? La care? La 2, de la 3, la 4, 5? Eu ați văzut cum l-am început. Am început de la nivelul cel mai grosier, de la crize, crizele fiind cele care ne mănâncă nouă sufletul. Ok? Mergând crizele guvernamentale. Ăștia sunt specialiști în crize, în a crea crize, pardon. Da. Crizele rețelelor internaționale. Aici avem partea reactivă. Aici vine partea proactivă, iar aici vine partea colaborativă. Și toate astea trebuie să meargă în continuare. Deci crizele înseamnă realitatea produsă de incapacitatea noastră de înțelegere și mergând mai rafinat și mai rafinat până la nivelul 8, noi ne transformăm și mintea astfel încât să fie foarte penetrantă, da? Lucrând pe proiecte, și o să facem un astfel de proiect, vă alegeți voi tema, lucrând pe el, se întăresc rețele neuronale, crește inteligența, de nu să mai primească acasă familia. Deci sunteți prea ciudați pentru noi. Și așa de mă privește. Dar întâi trebuie să avem însă, ca să putem ajunge, și o să ajungem, să lucrăm, trebuie să avem o cunoaștere teoretică cât de cât la suprafață suficientă ca să știm cu ce piese jucăm. Bun? După care vom merge practic colo, vom asculta o bucată de teorie. Ok? Mi se pare greu? Bineînțeles! Dai frumos? Nu e complicat. E frumos? E interesant? Da, da. Este? Merită să trăiești pentru a avansa în cunoaștere? Bine ați venit în timp. Bine. Ok. Bine. Cu mare drag, cu mare...